様かなかいやあらみやいやいやいやいやいやいや何行こうかな。でもつかざたにやわたりすむわないや。E pa no biga zia. Scaf ce mai neru. Scaf ce mai neru? Da. Va. Cine zi rezi pe oru biga? Ha ha. Ha? Va no ne zere ne sage Ramos, sage Vascat. Ha? Es bora bai. Da, tu no mai zere mai rezi pe am Europa Manchester. Va no. Zie. Ani cingre. The first man with this raw food. The other one, the king has, eh? Azi cine? Ce? Și încă ce-am văzut de-a bu? Bă, mă, nu știu, stai, dacă nu rămâne genul, dar rămâne genul ăla. Nima să ia un food. E? Nima să ia un food. Nu știu, dacă nu rămâne genul, dar rămâne genul. A, să duc că am comandă de zine zi rani eu. Nu-mi comandă cu bate, eu să... Bă, nu ce-am găsit ca ca nisam. A, a, a. Să te-am bine și cap ce-am găsit, nu, ci da. Nu rămâne, eu bai să-mi bani. Nu rămâne, eu bai să-mi bani. Bă, nu rămâne, mă. Ni n-are. Din comandă, compa. Todo país não é de ninguém a roupa que eu vou ter o bigante um gato agora já passei para cá beber nada do grupo para ele não pode não passa nem a beber para tua mãe não é o aneiro é tua o dono é o aneiro papá ah para não beber eu não vou não é não vou fechar o abo ah para não isso é fashion fashion ele roubou para Itália para roubar para Itália eu fico com ele abana eu não posso dizer o seguinte dizer o que eu não tinha chama Fanele meu cu tambuța webu. Tase su. Pana gaje chinga chese takawanda udai je mbana yapongoje je mbana chikafu. I tase su tino chengetwa ndana mhomzi wakura zvonere. Ndingakudetse kuti tenga food mbana perise kazara murodi. Perise? Eh, perise nde. Paborisa. Ah. Kana akomane kuita la kutanzwa kuti police kuti perise perise perise. Fala com o Rogantinho, mas minutos na base. Fala de um como a confa. Isso é o que para o corona, manhã nem. Eh? Amanhã de curro. Curo que tinha, tinha batido a um curi. Ah. Mamãe nem apolando massa esse merenda ubi. Eh? Vá dizer isso. De boca na gatim, fano.